Amurg fără burg, de Adrian Botez. Partea a patra. Primo. Se scurge apa chiuvetei. Cu ea și păcatele mele. Sumbre. Băltesc, amândouă pe jos, în baia cu ele. Cum scapi de bălți infernale și cum de păcatul cumplit? Zici că a venit primăvara și că ești în crâng înflorit. Nesăbuință feminină, gaura cu miere, păduri întregi cere. A început să ningă, mierea să se stingă. Păduri trec în regimente, întorc nasuri opulente, gaura-i cu excremente. Miroasea medicamente, duhuri năvălesc hoarde dinspre cerul deșert. Duhuri văpăi, duhuri de beznă, tu ești măcar un biet sfert. Ia-te într-una după Hristos, farul cel drept, redeveni vei rotitul copac, sfânt duh înțelept, doină din cuvinte arse, lumi mereu mai miunate și grețos regurgitate. Vrășmaș sunt eu, miercurii, mai vrășmaș bat jocurii. Monștri împărțesc gunoaie, venetici ne zvârl la zoaie, ciolanele în oroaie, ne aduc scârnă în butoaie, geaba țip, cerul n-aude, nu vede ciumele crude, care ne năpădesc cu amurg și din piept duhul ni-l scurg. Criste! Saltă-ți din ochi, cot, că ne prăpădim de tot. Demoni, ce ați adus amarul, vă strigăm până nu luăm parul. Cotrăviți zvoare sfinte, pângăriți eroi, morminte, auzi că praf vă cheamă, iar măgarii vă declamă, Doamne, ce ții în lumină bâlciul morții de vermină și îndrăgești șerpi, buruieni, ascultă munți și poieni, căci înstrăinate strigă, dă-ne moarte de creștini, nu ne alunga la păgâni, pe la stâni, cum mă ligă, plâng sfinții, până se frâng, sânge împrăștie pe dâmp, îmbrăcați toți în scuipați, roagă-se a fi uitați. Hristoase, iscă ceastea la Betlehem lumina, rugăciuni nu ne usca, cuvânt neam nu ne uita. Ce acum e haznă, era cândva patria. Raiul tău era aici, chiar de suntem acum mici. Amurg, fără burg, burgui plin de șerpi, miasme, vreau să mor la cap, cu basme. Vreau amurgu-mi fără burguri, cuvinte-mi să iște ruguri.
sufluri artificiale, crimele oficiale, trădări devenind banale. Ia un neam, un Crist, un rai, în rest cioburi din sfânt n-ai. Izgonit de groaze, ciume, prigonit de chipuri, nume, vreau amurg cu flori de rime, vreau amurg fără de crime. Ardeți burgul în credințe, pulberi curg din saci științe, ardeți sacii și recolta, leprele vă ascund bolta. Mă întreb de multe ori dacă trăiesc și nu-s cumva vreo amintire în reluare, dar a cui amintirea și de ce acum? Probabil Crist al facerii închide ochii, o clipă reface și greul drum. În ram nu-mi mai atârnă roade, sunt uscat, copac pierdut în neteda câmpie și uitat, mă gâdil bucegaiuri, furnici și mii licheni, dar culmea place, mai vreau în jur vreo câțiva areni miracolul cântecului. O, vai, din sămânța truverilor rămas am singur pe pământ. Lăuta mi tremură în mâini, stingheră să cânte ca într-un vechi mormânt. Fără să vreau îmi scap un cântec de pe strune, pe cer se aprind voios Crist, nou Adam și sori și lune. A ajuns consilier și la pește, pe care se învețe să se mănânce între ei, civilizat ca și oamenii, cu furculița și cuțitul, ștergându-se apoi delicat pe mustăți, cu întregul ocean. Adrian Botez. Așa funcționează omul, dacă încerci să-l schimbi, te crucifică.